Fraților, bine v-am regăsit la un nou episod cu acest joc. What the fuck, ce mi pare pe aici? Bro, vreau și clause. Hai să vedem. Așteptăm aici să mă. A treia zi și nu s-a încărcat. Bine, știți că a trecut, cred că vreo câteva secunde, dar mi-a trecut zile întregi. Dar când mai e? Ok, mi-am resetat pentru că nu știu de ce nu mergea. Mă, ignorați geometrii de și ăștia. Hai să-i dăm. Ok, cred că așa. Gata, în sfârșit! Play. Nu, dar nu e reclamă. Deci nici a trecut deja un minut și deja... ok. Simplu. Easy. Easy. Next. Ok, să vedem. Oh. Stă așa. Simplu. Ok, mama, dacă mă arată. Next. Poate să mai împar reclame? Easy. Ok. Nu știu mai. Uai de cap. Da. Da. Yes. Ești cel mai bun la trasea WC-uri? Ce se întâmplă dacă mă întâlnesc cu ei? Aha, ok. Bine, n-am făcut ca în greșit, am făcut doar din adins. Okay. Așa. Așa. Nu se întâlnesc. Credeam că pe ce n-am nicio treabă, mă. Așa. Doamne, băi, am făcut așa de... Nici nu mai țin minte cum am făcut. Devine cel mai greu. Vreau să cumpăr un iPhone? Dar normal că nu. Ma. Asta și... În primul rând, fac așa. Să-i mă pălă. Ok, din nou. Eu nici nu mai pot cu jocul ăsta și de ce creierul meu nu știu ce facem. Ok. Dar ce se întâmplă cu nivelul ăsta? Așa. Yes! Mai. Next. Oh my god.
Doamne, cât de ușor era! Oh, nu. În primul rând, dacă moare ăla, nu trebuie să se ducă cealaltă fată, în primul rând. Ar trebui să mergeți împreună, nu? What the... Și în primul rând, ce cauți din Roblox? Nivelul ăsta e horror. Yes. Next. Reclamele astea mai pierdem și în timp. Oh, yes. Yeah, baby. Oh, nu. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like și noi ne vedem data viitoare.